Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacurate Maicii Tale și ale tuturor Sfinților, miluiește-ne pe noi. Amin. Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindeni ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorile de viață, vino și sălășluiește într noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunele sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne ajută!